Aceasta este expoziția organizată de Catedra de Limbi Străine a școlii cu clasele 1-8 Nicolae Bălcescu din Oradea, cu ocazia sărbătoririi Zilei Europene a Limbilor Moderne, în data de 26 septembrie 2010. Profesorii organizatori sunt doamna Angela Pou, șefa Comisiei de Limbi Străine, profesoară de engleză, doamna Doina Văleanu, profesoară de engleză, doamna Maria Coroban, profesoară de engleză, doamna Lucia Țicra, profesoară de engleză, doamna Valeria Ionescu, profesoară de germană-franceză și doamna Maria Popescu-Sturs, profesoară de franceză. Elevii participanți la expoziție provin din clasele a 3-a până la clasa a 8-a din școala Nicolae Bălcescu. Din numărul foarte mare al lucrărilor elevilor, au fost selectate doar acestea. Ne-a bucurat dorința numeroșilor elevi de a marca printr-un eseu, un desen, un simbol sau prin grafiti această sărbătoare europeană. Participarea lor masivă dovedește interesul și dragostea elevilor noștri pentru studiul limbilor străine. Pentru a puncta importanța și amploarea sărbătoririi în Europa acestei zile internaționale, noi, profesorii de limbi străine de la școala Nicolae Bălcescu, am alocat timp din orele de specialitate pentru a discuta cu elevii despre acest subiect, despre programul care a avut loc în Cracovia, Polonia, orașul destinat pentru a găzdui anul acesta sărbătoarea Zilei Europene a Limbilor Moderne. Îi felicităm pe toți elevii care și-au dovedit talentul și interesul lor pentru limbile moderne. Sperăm din toată inima ca învățătura pe care le-o transmitem în școală să le fie de folos în viață, în formarea unei cariere de succes și în comunicarea eficientă oriunde în Europa. Urmăriți și în continuare exponate ale elevilor școlii noastre, prezentate la expoziția organizată cu ocazia Zilei Europene a Limbilor Moderne. Această sărbătoare este menționată cu entuziasm și interes în fiecare an în școala Nicolae Bălcescu din Oradea.